Salutare toată lumea, eu sunt Alex, alături de nimeni. Am facecam în sfârșit. Da, asta de Monster. Cum vedeți, mi se face am panda de 20, nu asta. Uite cât a fost. Panda de 20. Da. Onuava de 20. Neptun. Și hai să atacăm. Stați câte vreau să vă le arăt pe Ari. Stați. Stați să-l găsesc. Ia mă, și unde mă ia Ari. Ce nu? Ce chestii. Niciunul de mare level. El s-a mai jucat. Ăștia i-au vrut. S-a mai jucat cel mai zis jocul. Cred că nu mai știu. Ăștia așa-i aveam. Băi, ăștia. Pe 20 ne facem azi noi. Ca să ne facem 4 de 20. Avem decât 3. Da, level 17. Deci, dacă mai vreți episoade, apăsați butonul de like dacă mai vreți cu facecam. Zic că uitați aproape pe mine, dar nu reușesc la asta, cred că am mai încercat și n-am. Ăla mi-l omoară, știu, ăsta de aici. Ce? Asta aici. Unde să dau? Nu știu, dăm repede viață. La el. Trebuie să dăm aici. Cu asta dăm aici. Ca oricum la toți merge. Nu postez chiar zilnic. Cum e cu școala. Deci nu aș mai vrea să mă duc la școală. Gata, o să... Cum v-am zis, gata, asta e, băi, mă. Când o să jucăm Clash of Clans, o să vă arăt ceva fantastic. Trebuie am trecut de aici. Cum să trec eu, mă, aici mă gândesc. Aici.
mine mă cheamă toată. Cata, Alexandru, Rafael. Puteți să-mi ziceți Rafael, cred că o să-mi spun numele Rafael. Mi se pare mai ok. Nu știu. De, aici mă fac praf deja. E destul bună. Am postat cu facecam. Dacă mai vreți episoade din Minecraft cu Octa și Aris, apăsați butonul ăla de like. Am vorbit cu niște două fete. Se cheamă Cristina Top Music. Cu cei doi. Nu s-a pus. What? Pauza. Prima oară când mai am. Prima oară. Dacă mai aveți episoade de genul ăsta, dați like și abonați-vă. Subscribe. Prima oară când mă pe facecam. Câștigător, yeah! Bun. Am câte până aici. Da, oameni buni.
și cam atât cu acest episod. Dacă mai vreți episoade în continuare, apăsați acel buton de like. Stați câta, m-am închidat. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!